Salutare prieteni, salutare, bună seara! Bine ne-am regăsit de data asta în Chicago. Am plecat de la New York cu o serie de peripeții. Am reușit să ajung la Chicago, un oraș extraordinar. Știți că eu nu sunt omul care să laud chiar orice, dar Chicago e un oraș extraordinar. Sunt chiar în centrul orașului Chicago. Chicago downtown. Fac 2-3 pași, încerc să fac 2-3 pași alături de voi aici în Chicago. Sunt aici pentru sufletul meu. Sunt aici pentru că îmi place, fac ruta 66. Sunt alții vloggeri de ăștia închipuiți. Eu nu sunt nici vlogger, nu sunt nici influencer. Vloggeri închipuiți cu zeci de mii, cu sute de mii de urmăritori. N-au călcat în viața lor în Statele Unite, dar se calce pe aici. Mă rog, nu sunt răutăcios, nu fac aroganțe. Mamă, ce frumos e aici. Ba, frumusețe mare. Vă spuneam că de la anul, după Paște, o să încerc să organizez propriile mele tururi. Am ce să vă arăt pentru cei care urmăriți postările mele. Chiar aveți ce vedea. Deci o frumusețe mare de tot aici. Nu mai pot să-mi găsesc cuvintele. A spus Chicago, un oraș, ce să vă mai spun? Chicago, un oraș extraordinar. Copiii să bălăcesc în apă. Avem parte și de o vreme extraordinară. Plecăm către Cloud Gate, pardon. Către Cloud Gate. Ce vegetație frumoasă în parcul ăsta aici. Vă spun la modul cel mai sincer, cel puțin downtown Chicago e mult, dar mult peste New York. Nu zic și New Yorkul are Central Park, l-am și arătat acum cu câteva zile în vlogul trecut de la New York, dar nu-l comparăm. Și aici avem Cloud Gate, vedeți că vi-l arăt imediat. Avem și cinematograf în aer liber. Dați seama ce e pe weekend aici. Deci închipuiți-vă ce poate să fie pe weekend aici în zona asta, în centrul orașului Chicago, în downtown Chicago. Așa cum vă spuneam, Granger Plaza, Millennium Park, chiar în downtown Chicago. Haideți să vă arăt Cloud Gate. Și minunățile astea de clădiri. Până la urmă, nu uitați că suntem în Statele Unite ale Americii. Power, nu? Vorba unui clasic în viață.
Power. Cloud Gate. De se reflectă absolut totul. Vă arăt cele mai frumoase locuri din Chicago. O să vă prezint. Am spus în această călătorie, nu vreau să mai prezint ghetto, nu vreau să mai prezint favelă. Dacă trec pe acolo sau știu eu se întâmplă, îl filmez, dar nu caut așa ceva. Știu că scandalul atrage, mizeria atrage, criminalitatea atrage, dar eu vreau să am alte gânduri, am alte planuri, alte proiecte. Așa cum vă spuneam, am proiecte, încep să organizez tururi. Într-adevăr, Statele Unite sunt costisitoare, spuneam și mai înainte, nu, în afară de Hai Hui în 2, care într-adevăr și-au permis, au făcut și Ruta 66, au arătat absolut tot, Miami, tot. Poate nu atât de mult cât mine. Eu am fost 8 ore că vin în Statele Unite, dar vă spun, mai au fost alții care au spus că America overrated, că îmi bagi mâna în buzunar, într-adevăr e scump, frate. Ce vreți, America e scumpă. Dar merită, ai ce vedea. Pentru hater, pentru cei care spuneați că nu ai ce vedea în America, chiar aveți. Chiar aveți ce vedea. V-am arătat New York, vă arăt Chicago. Mâine începem Ruta 66, de asta îi spune Cloud Gate. Deci vă spuneam, mâine începem Ruta 66, tot de aici din Chicago, o să mă opresc la Los Angeles, o să vă arăt și Las Vegas și Los Angelesul, deci unele dintre 4 dintre cele mai frumoase orașe ale Americii, cele mai celebre orașe ale Statelor Unite, plus undeva la 15 state americane. Deja v-am spus, am trecut astăzi prin 6 state, am condus de la New York, am condus prin New York State, New Jersey State, am fost în Pennsylvania, am trecut în Ohio, din Ohio în Indiana și din Indiana în Illinois. Deci sunt numai puțin de 6 state ale Statelor Unite ale Americii astăzi. Rămâneți alături de mine, merg în continuare să vă arăt și lume, numai lume bună pe aici, să vă arăt orașul Chicago, atât cât pot să vă arăt. Ce frumos pot să văd tot orașul. Downtown Chicago de aici, din parc, Millennium Park. O să încerc să merg și la River Walk astă seară și cam atât. Să văd mâine ce program o să mai am de la Chicago. Oricum o să rămâneți aproape, nu opresc aici postarea. Repet, nu sunt vlogger, nu sunt influencer, postez ceea ce văd, ceea ce îmi place. Cei cărora vă place, puteți să-mi dați și mie un like, un subscribe, să vizionați toată postarea de la început până la sfârșit. Ceilalți nu sunteți obligați decât să stați să dați cu hate sau să mai bine nu vă uitați. Și încă o dată Downtown Chicago. La Sfințit. Și ce frumos e parcul ăsta, Millennium Park. Mai fac 2-3 pași pe aici, dacă să fie ceva frumos de filmat, o să vă filmez, să vă arăt și vouă. Și mă îndrept către River Walk. Am ieșit din Millennium Park. Sunt pe Columbus Drive. Cer să fac 2 pași în oraș, în Chicago. E Lake Michigan. Da, mă îndrept către promenade, către lacul Michigan. Să vă arăt și de acolo câteva imagini. Tot Downtown Miami, Downtown Chicago. Și merg către lacul Michigan.
Deci cam asta este centrul orașului. Când vii aici trebuie să stai câteva zile bune în Chicago. Din păcate, din cauza că eu trebuia să vin de ieri, dar s-a întâmplat avionul de la New York, de la LaGuardia, a fost anulat, zborul aerian a fost anulat și a trebuit să închiriez o mașină și am ajuns doar astăzi la hotel, doar astăzi la ora 5 după amiază. Așa că nu am decât această seară și eventual câteva ore mâine de dimineață pentru a vizita acest extraordinar de frumos oraș. Când vă spun, eu când îl laud, știți că la mine e greu să laud un oraș sau o țară. Sunt foarte exigent la capitolul ăsta. Nu e Dubai Marina, nu e nici Pasalimani. Suntem pe malul lacului Michigan. Atmosferă frumoasă, am prins un timp minunat, cald, nu e nici zăpușeală și o să avem un asfințit extraordinar. Apare albastră așa se reflectă. Foarte frumos. Să apa apare albastră, nu știu, o culoare așa stranie, turcoaz. Și sper pe toată inima, cei care urmăriți vlogurile mele, postările mele, să vă trezesc curiozitatea de a călători. Am spus, nu fac YouTube pentru bani, nu fac TikTok pentru bani, cer să promovez niște idei, vreau să organizez niște tururi. De ce să nu vedeți și voi ceea ce văd și eu și ceea ce o să văd în Africa luna viitoare, în august, ceea ce am văzut în Malaysia, în Singapore, ceea ce am văzut eu în Brazilia, ceea ce am văzut eu în Japonia, în China și absolut prin toate țările pe unde am umblat. De ce să nu vedeți și voi alături de mine? Pentru cei care sunteți curioși, care sunteți interesați, în încercarea mea de a vă arăta cât de mult pot din orașul Chicago, din frumusețile orașului Chicago, am venit la Promontory Point. Sunt chiar pe malul râului Michigan. De aici se vede extraordinar de frumos. Stați să vă arăt și vouă cât de frumos poate să se vadă. Lumea a fost aici să vadă apusul. Uite, și plaja acolo. E frumos poate să fie. Lumea face voie. Da, trebuie neapărat să vii aici când ajungi în Chicago. Am spus, pentru cei interesați, vă dai informații, pot organiza tururi. Pentru cei care locuiți la Londra, viza de UK se obține foarte ușor. Nu știu ce să vă spun pentru cei care locuiți în România, dar merită să vizitați USA-ul. Statele Unite sunt într-adevăr de vizitat. Și vă spune un om care a vizitat toată lumea, tot globul pământesc. Am fost pe 6 continente. La anul o să mergi pe cel de-a 7-lea și eu nu v-am spus, nu sunt omul care să fac vizualizări, postez pentru vizualizări și pentru bani, nu. Eu vă arăt ce e mai frumos. Și merg unde e mai scump, merg în cele mai frumoase locații, în cele mai interesante locații. Mulți, v-am spus, din travelerii ăștia consacrați ai României n-au umblat ziua pe unde am umblat eu noaptea. Și dacă tot am ajuns aici la Riverwalk, haideți să vă arăt Chicago adevărat, cireașa de pe tort. Încep așa ca o introducere a zonei.
Here Agency. Și o să vă arăt și imediat și Trump Tower. Când v-am spus despre Chicago, că e unul dintre cele mai șmechere orașe posibile din pe unde am umblat eu, și o curățenie exemplară în orașul acesta. Exemplară curățenia în acest oraș. Deci n-am văzut o hârtie aruncată, n-am văzut, vă spun la modul cel mai simplu. Bine, am văzut downtown, nu am văzut, să vă arăt, l-am văzut, vi l-am arătat și pe cel de la New York. Trump Tower. Și haideți să facem 2 pași noaptea pe River Walk, să vă arăt ce frumos se vede în lumina serii. Spus că nu sunt cuvinte să descriu ceea ce văd aici. Ce frumos se poate vedea noaptea orașul Chicago. Microsoft lives și mergeți cu mine, pentru că numai călător pe 7 continente vă poate arăta cele mai frumoase locuri, cele mai frumoase orașe, cele mai frumoase țări. N-am nicio treabă cu așa zisi vloggeri de călătorie. Mulți sunt vloggeri închipuiți, habar n-au pe ce lume trăiesc. Vino, frate, și dacă chiar vrei să prezinți oamenilor ceva frumos, vino și arată, uite, arată ce e de arătat. Am spus, nu vreau să mai fiu răutăcios, nu vreau să încerc, intru în contradicții cu nimeni, dar pe unde umblu eu, șantierist, nu umblă alții. Miliardarii României nu calcă pe aici, unde calcă călători pe 7 continente. Un șantierist la Londra. Stau așa de multe ori și mă gândesc cum m-a binecuvântat Dumnezeu pe mine să pot vedea toate locurile astea, toate lucrurile astea frumoase. Deci nu vă pot descrie ce atmosferă e aici, cât de frumos poate să fie aici, ce poți vedea aici. River Walk, Chicago, 2025 iulie. Bă, ce frumos se vede apa. Trump Tower acolo, unde mai vreau să dau cu hate, unde bântuia al nostru pescarul, că își face el acolo, își deschide. Deschis, bă, tata, aici, m-am nebunit cu capul. Acolo își deschide el prăvălie. Și hai să vă mai prezint 2-3 locuri. Eu vă arăt câteva din frumusețile acestui loc, de fapt,
și o să încerc să închei și eu acest vlog. O să merg undeva la un restaurant sârbesc. Am impresia că e restaurantul lui Branco, lui Sârbu, aici la Chicago, să mănânc. Și cam așa o să închei vlogul, dar înainte să încerc să vă mai arăt 2-3 locuri frumoase. Am spus că vă mai arăt câteva din minunățile acestui oraș înainte de a încheia această postare. O să-mi spuneți, așa cum a spus mulți dintre voi, de Dubai. N-am nicio treabă cu Dubaiul. Dubaiul e și el ce e, unde e, dar totul e tras de păr acolo. Totul e fake. Aici avem naturalețe. Avem ceea ce trebuie. Avem real life. Și după cum bine știți, mi-am făcut un nume în lumea asta online-ului, pe urmăritorii puțin care am pe YouTube, pe TikTok, ca fiind omul original, omul care arată totul așa cum este. Eu nu umflu, nu laud, nu editez, nu coafez, nu cosmetizez, prezint totdeauna ce să prezint totul absolut așa cum este. Și data asta, ce să vă spun, au fost 2 orașe care nu prea am avut să le găsesc cusuri, Singapore, Chicago. Bine, aici dacă caut, găsesc cusuri, sunt zone, știu, sunt zone. Mi-a spus cineva să merg la O Block. Păi ce să merg, frate, la O Block când uite ce am aici, uite. Ce să caut acolo? Meargă alții, ăștia cu contentul ghetto. Calcă acolo, că nu calcă. Chicago. Încă o dată, ce poate fi mai frumos? Ce poate fi mai frumos decât o promenadă aici pe Riverwalk, o plimbare de seară pe Riverwalk. Cu toate că sunt obosit, conduc de azi noapte de la ora 9, am condus de la New York la Chicago, am odihnit, cred că vreo 4-5 ore am stat într-o parcare să dorm și mi-a sărit instant, când am ajuns aici, mi-a sărit și somn, mi-a sărit și tot. Încerc să închei și eu aici această postare, această mini-postare. Nu, v-am spus, nu sunt vlogger, nu sunt influencer, nu pot să-l numesc vlog, nu pot să-l numesc nici cum. Ce să... Pare bine că ați fost alături de mine, că ați avut răbdare pentru cei care ați urmărit acest filmuleț până la sfârșit. Ați avut răbdare să-l urmăriți tot, să vedeți ceea ce ce încerc să vă arăt din orașul Chicago, din Statele Unite. V-am spus, mâine dimineață plec pe ruta 66, mâine, de fapt, nu chiar de dimineață, pe la 11-12, mai dau o tură de oraș aici în Chicago. Rămâneți alături de mine, călători pe 7 continente, așa cum v-am obișnuit. Am pupat pe toți și sper să rămânem totuși în continuare împreună. Sper să vă pot arăta. Eu o să pot călători, pentru că eu nu călătoresc din banii din vizualizări. Bănuiesc că alții o să rămână numai cu celebrele Să moară copiii lui Cristi Băgața, scoteați și, mă rog, eventual cu OnlyFans-ul câtorva dintre vloggeri ăștia, așa zis, și vloggeri de traveling. Dar nu depinde de mine, depinde de voi. De mine depinde să creez un content frumos, de voi depinde să mă apreciați. Așa că, ce să spun, sperăm să ne vedem și în continuare. Sper să fim alături și în următoarea mea călătorie, că va fi în Africa. Și rămâneți aproape, urmează ruta 66. Haideți, v-am pupat pe toți!